Domnule președinte al României, domnilor președinți ai Senatului și Camerei, domnule prim-ministru, prea fericite părinte patriarh, înalt preasfinția voastră, doamnelor și domnilor senatori și deputați, excelențele voastre, solemnitatea la care participăm aduce omagiu regelui nostru, atât de iubit de poporul român și admirat de întreaga lume. Dar rostul adunării de astăzi are rădăcini adânci în 150 de ani de istorie modernă, plină de pagini tragice, dar și înălțătoare. Am pierdut, ca și întreaga națiune, un părinte. De aceea, în aceste clipe grele, suntem uniți în doliul nostru. Bunătatea și iertarea tatălui meu au învins toate relele secolului trecut. Înțelepciunea lui a asigurat continuitatea țării noastre în momente de gravă abatere de la mersul firesc al lumii. Chiar atunci când a fost departe de țară, românii l-au privit ca pe un far luminos. Pentru aproape un secol, regele Mihai a fost o parte din fibra statului român. Începe un nou timp pentru casa regală, cu aceleași valori și principii ca ale tatălui meu. Voi continua să servesc interesele fundamentale ale României. Ca și regele Mihai, voi închina munca mea românilor din toate țările lumii. Coroana va continua să facă tot ce este posibil, alături de instituțiile fundamentale ale statului, pentru progresul țării, în cadrul Uniunii Europene și NATO. Regele a crezut întotdeauna că este datoria noastră să fim parte integrantă acestor eforturi. Pe lângă activitățile de consolidare a comunităților românești, pe lângă proiectele caritabile, familia mea și cu mine vom fi alături de instituțiile statului în promovarea adevăratului chip al României și a intereselor ei pe plan internațional. Țările lumii au nevoie să cunoască mai bine ceea ce România a reușit în 150 de ani ca stat modern, ce a realizat în secolul care a trecut de la Marea Unire și ce a construit după căderea comunismului. Privind în urmă, putem să fim mândri de progresele națiunii noastre. În inima părinților mei a existat întotdeauna un mâine. Cu gândul la acel mâine, vă mulțumesc pentru ziua de astăzi. Așa să ne ajute Dumnezeu.